Hai spune. Hai spune. Hai, mami. Zi-mi. Da. Da. Hai zi o poezie. Hai. Zi o poezie. Hai, mamică. Zi. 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 Ciu, ciu, ciu. Așa, ca așa. Așa. Și vă râdeți ca două proaste aici, așa, vă râdeți ca două proaste. Vă râdeți ca două proaste. Mățucă, măi. Steaptă, să frumoasă. Care vorbește aici, mămică, mă? Da. Da, da. Vorbește băiatul la 7 săptămâni? Vorbește băiatul? Ce-a făcut, mă, mami, mă? Ce-a făcut, mă, mămiucă, mă? Ce-a fost asta? Prea multă boarbă, au zis. E prea mult borghet. Da? Ce-a fost asta, mămiucă? Mergem la plimbare? Mergem? Pasipoiță, drăgăriță. Ha, mergem la plimbare? Tu scopă, tu! De unde le scoți așa deodată? De unde le scoți așa deodată? Da, ți-ai dat drumul la voce? Oh! Uite pe cameră și tot la păr. Dai drumul la voce și partea cealaltă? Dai părța. Ce concentrați? Acum să pișă. Asta ești așa vesel, mami. Ai, bun. Ține băiat aici vesel. Ține băiat vesel, mami. Cica. Rățuștele mele pe apă s-au dus. Rățuștele mele pe apă s-au dus. Ta, cu codița în sus. Tarararara și codița în sus. Așa? Rățuștele mele. Păi ce uială, măi. Bă, că uială, măi. Care mă vezi acolo? Chiu! Și mișlu tu să cât am vorbit eu. Chiu! Cât am bombărit eu. Chiu! Da. Mami, hai vorbește băietul. Hai vorbește băietul, Chiu. Hai cine e, mămică? Cât. Da, așa. Da. Mă, dar pe cine ce este acolo? Ăștia sunt tati ca pe calamari? Da? Și ăștia nu mai tare la moși. Observ. Și vorbește mai des. Eu zic că nostru mai recunosc tati când vine acasă. Îți zic eu. Îți zic eu că tati nu te mai recunoaște, mami. Da, zice că e al băiet. Da, să zic că e al băiet. Da? E al băiet, mămică. Măi, scumpieti, măi, care ești scumpieti? Să chinui mămica degeaba cu Stai mine. că se concentrează. A făcut un țâș. Da, a făcut eu ceva acolo. O să mai scrie. Ce concentrează? Nu, bă. Te recurești? Așa. Da, mămică. Așa, mami, așa, peste băietul puiec. Peste băietul puiuțu. Da. Vorbești cu mami? O căpșună cu pistrui și cu fes micuț verzui.
Da, se plângea că de la soare toți pistrui nu mai... Cum? Toți pistrui nu mai tare. Spune tu mai departe. Și care mult necaz că e prea roșie în obraz.